Salutare, mai frizo și bine v-am regăsit la un episod. Deci, în acest episod o să ne jucăm Skyblock, pentru că n-am mai jucat de mult, foarte mult seria asta. Da, și haideți să vă povestesc cam ce mi s-a întâmplat fix mai devreme. Era ca să iau un video. Și acolo eu am închis YouTube-ul și acolo el era deja încărcat. Dar bine, nu pe YouTube, era încărcat așa, știți? Și l-am închis. Și a fost foarte nasol și acum l-am reluat, bă, nu așa. Da, o să... Nu că o să terminăm, o să continuăm ferma noastră. Ok, o să vină două pistoane aici. Ok, hai să spunem. Am luat doar un stack, da. Ok. Da, ferma noastră automată. Da, și aparent nu mă lasă să trec mai mult de zona asta. Uitați. Să în altă parte. Oh, bă, da. Stați. De zona următoare nu mă lasă să trec. Deci asta mă lasă. Bine. Și asta nu mă lasă. Ok. Măcar știu că avem mai mult loc să ne desfășurăm acțiunile. Ok. Cred că o să trebuie să mai fac niște redstone repeatere, pentru că nu cred că o să ajungă curentul până acolo. Oh, stai că l-am marcat. Mă dădeam să șterg itemele. Bă, au ajuns. Uite, aici nu mai ajunge. Fuck you! Și aici vin repeaterele. Te vedeți, aici nu mai ajunge. Fuck you! Bine, na, atunci hai să punem un repeater mai pe aici. Ok, și merg amândouă. Ok. Și o să vină poc, poc. Ok, o să vină așa, aici, așa. Ok. Ok, așa. Da, și sper să apreciați calitatea audio. Nu mai am lemn. Da, sper să apreciați calitatea audio. Desigur că o să o schimbăm. Uh, o să punem în... nu mai am... cred că nu mai am nici găleți, adică apă, hai, dacă nu mai am nici găleți, nu mai am. The fuck? Oh, nu știam, un nimic găleata cu apă, un nimic găleata, hai, ia, hai. Ok, și o să curgă așa. Ok, o să mă duc eu niște lemn. Nu mai am hunger. Hai să băgăm niște supică, pentru că dacă nu știți, noi am făcut fermă de animale și erau mushroom cow și am spus ok, hai să luăm și am luat. Îmi vine să strănut și răcit. Mai dai, ești bună? Oh, a fost bună. M-a omorât o găină din greșeală, dar n-am avut ce să fac. Din greșeală, au ieșit de acolo și n-aveam ce să mai fac, așa că am tăiat-o. Bine, am aruncat ce era de la ea. Mi-a dat niște pene și... hai bă! Ok, avem foarte mult sprus, pentru că noi acum avem mai mult fermă de sprus wood. Și da, 20 de bucăți, nu, 10 bucăți ajung. Nu cred că avem nevoie de mai mult, adică ar veni 40 de bucăți, e destul de mult. What? The fuck? Ok. Și nu încerc să vorbesc mai tare, nu știu, așa se aude microfonul mai nou, deși nu l-am schimbat, de același microfon, dar se aude mult mai bine, da, și nu am făcut nicio setare sau ceva, se aude mult mai bine și chiar sunt foarte mulțumit de el. Ok, n-am găsit altfel de dirt, așa că am folosit din acesta. Ok, dacă aș putea spune și urc aici. Ok, în partea asta am terminat, hai să mergem și în cealaltă parte să facem la fel, doar că nu mai avem repeatere. Mai avem unul ca să mărim putere și trebuie să mai facem încă 2 și trebuie să facem stone și trebuie să facem... Bine, cobblestone avem o grămadă, dar trebuie să facem stone și... astea plutesc.
What the fuck, Minecraft? Ok. Și ce normal ar fi trebuit? Ok, mă rog. Aici ar fi trebuit să vină lemn. Și aici. Și am observat că am făcut 6 abonați. Un număr extrem de mare pentru mine, pentru că nu am mai avut 6 abonați de foarte mult timp. Adică în viața mea nu cred că am avut 6 abonați. Și sunt super bucuros pentru asta. Desigur, în timpul să facem și live-uri. Și sper să vă placă ceea ce fac pe acest canal, pentru că mă chinui foarte mult să filmez în 1080p. Plus că mă chinui foarte mult să filmez în 10 minute tot ce fac. Și probabil că asta o să se schimbe din episoadele următoare. Ok. Să nu de aia cu Island Protect. Ok. Aici pe partea asta, dar mai am cobblestone. Ok, hai să dăm isă. Hai să mai luăm un sticky cobble, că avem foarte mult. Și între timp nu mai bine cât punem la prăjit 6 bucăți. 2, 3, 4, 5, 6. Mă rog, am pus 7. Oh, aur, valoare! Ok, punem asta acolo. Hai să mergem în continuare să terminăm acolo. Da. După trebuia să dau și cu sapa. Da, ok, după trebuia să fac și apa. Fuck you! Asta o să trebuiască spartă. Și... Pardon, o să trebuiască spartă doar până aici. Și de aici o să trebuiască să mă înalț. Adică să vină blocul ăsta și de aici o să trebuia să mă înalț. Da. Deci, risipă de cable, oameni buni. Da, că eu sunt frizo și ce? Și ce, mă, frate, eu fac risipă de cablestone. Ok, acum Island Protect, da, după cum și credeam. Ok, hai să vedem dacă ajunge, adică aici o să vină iar s-a pus amândouă, s-a pus rău. Nu știu, asta trebuie buc. Fuck you! Ok. Să știți că episoadele de Skywars sunt foarte greu de realizat pentru că mă întâlnesc cu foarte mulți hackeri. Adică chiar în meciul trecut care când voi o să vedeți episodul ăsta, el deja e postat. Chiar și meciul trecut m-am întâlnit cu un hacker. Și ce credeți? Era hacker! Da, m-am întâlnit cu un hacker. Și ce credeți? Era hacker! Da, și m-am chinuit foarte mult adică l-a bătut unul și el mai era low HP. Și m-am dus și am dat poc și na, am câștigat. Na. Două, avem nevoie de 4. Ok. Și punem asta așa. Astea aici. Două aici. Și avem 3 repeatere. Să mărim viteza și pentru pistone. Bă, cred că o să trebuiască să randez clipul ăsta și cred că o să apară mâine dimineață. Da, s-ar putea. Sau nu știu, o să văd cum o să fac. O să apare episodul ăsta de 10 minute și după nu știu. Ok, ăla e pe aici. Pune-l. Ok, și bong. Ok. Și o să avem nevoie de... Bă, nu arunca, că avem nevoie de ea. Ok. Și o să vină așa. Și o să vină așa. Am căzut. Ok, așa. Și o să mărim. Așa. Și o să vină așa și așa. Dar aici încheiem și noi prima parte. Eu am fost Frizo și dacă vă place să nu uitați să apăsați butonul de like în continuare.